Dacă folosești o cheie pneumatică pentru a strânge șuruburile roților, ai putea deforma discul, fără să-ți dai seama. Un cuplu prea mare sau inegal exercită presiune asupra discului. Acesta se deformează când se încălzește și atunci apare zgomotul. Și strângerea inegală? Aceasta duce la excentricitate laterală. Asta înseamnă vibrații ale frânelor și ale plăcuțelor, care se resimt chiar în habitaclu. Strângeți întotdeauna șuruburile roților manual, în ordinea corectă, cu o cheie dinamometrică calibrată. Nu este vorba doar de siguranță, este vorba de confort, zgomot și reputație. Sfat de la Ferodo. Zgomotul frânelor nu provine întotdeauna de la etrier. Uneori, provine chiar de la șuruburile roților.